Hei, salutare toată lumea, bine v-am regăsit, băieți, la un episod de Siablock. Aceasta este casa mea, ferma mea de vașa, urmă cu resustritor, tot știu că n-am filmat acolo încă nu-ți. Așa, un nether portal, casa de trimis și un mob spawner și pe cel frune cu power 4, pe spede cu fire aspect și un diamond pickaxe. Spede! Cel frune! Left. Bă, ăsta-i witch! Deci nu trebuie să abia l-am rupt ca să ies mai cu bun la mobi. De spede ne ajută. Dar știu că vorbesc cam încet, dar este 7 dimineața, pana mea, abia m-am trezit. Și nu am chef acum să urlu pe aici, ca ultimii retardați. Live! Floricica! Ce? A venit mă tu cu aia, hai să ne bate. Așa, bun. În nether încă am fost în cam level 26. Hai să vă arăt eu, bă, căsuța pe dinăuntru. Așa de vedeți aici, se prinde chest-uri, chest, la prima aici pe Lores, care are Sotraci, și pe Tites, care are Efficiency 4 și Fortune 3. Grămadă de chest-uri era să zic. Grămadă de furnale, pe aici tot așa, câteva chest-uri. Pana mea pe aici chest-uri. Și masa, bă, masa cu totul. Da, știu că nu prea am pe stare dimineața rău, nu prea m-am trezit cum trebuie, dar hai să zicem. O să mă uit la videoul ăsta, dacă nu s-a avut, o să-l fac din nou, că n-am face. Sper să uitați și de noți și vrem să mai facem un episod de vrem să mai facem un episod de... Nu vreau să... Pentru acest episod, dacă o să primim multe like-uri, o să mai facem episoade și dacă voi o să mai facem episoade cu exact data tâncit, pana mea mi se mișcă și mie mai bine, o să mai facem episoade de Speed Builders. Videoul ăsta să fie mai scurt, că fiindcă doar vreau să prezint chestiile astea, ca să nu ziceți că v-am lăsat în pagină, nu mai știți nimic de seria de Siablock. Vreau să știți și voi că duce bine. Nu jucăm pe fiecare zi, eu cu Dănuț împreună. Dar de filmat, nu prea filmăm. Avem level 27 și încă. Îmi place să-i dau cu parcă. Stați ca să modifică tipele jos. Să nu ai niște stageți. Porțiune de healing. Deci vezi, cade de asta prost, apăsătură de asta.
Egal cu moartea zombie, creeper award. Nu foarte mici, că nu are porțiune. Pe bune. Și zice că mai are 2 vieți, dar de fapt am uit. Am venit Spider. Dave 5 am pus Dave 6. Așteptăm. Bă. Hai să mergem să minăm. Este mai simplu. Pickaxe. Nu l-am pierdut pe celelalte, că n-am arătat pe munțesc. Armura protecție 1. Protecție 2, protecție 2, Aqua Infinity. Level 27, o să mai facem aici un pic de level. Până level 28-29, cred că ajungem aici. Fiindcă doamna mea să cam face repede. Și o să întreg, cream că sunt eu singur. Prima dată când am intrat, eram doar eu singur. Acum nu știam cât sunt. Bun, păi nu prea mai am nicio ce zice. O să fac aici un level 30. Da, până mea cam asta e de făcut pe un Sia block, un Sky block, de fapt mai mult, dar până mea. Level 30 și o să mă duc să enchantez ceva. Știți că să mă jucăm pe el. 7 minute 47, cred că pe la 9 minute o să închid și eu. Ai. Vedem acum, facem level 29, o să-l închid. După asta mă rog pe treptul de Twitter să fac level 30 și să enchantez. Da? Dacă vreți să mai vedeți episod de Speed Builder, o să pun astăzi unul pe la 1. Nu știu, astăzi să găsiți unul așa la dimineață, chiar dacă după ăsta îl filmez și pe el, ca să am și o videouri filmate și să le postez. Apoi am la 2 episoade în fiecare zi. Bun. Păi. Dacă v-a plăcut acest episod și mai vreți episoade în continuare, nu uitați să dați un like, pentru că este imens apreciat. Eu am fost Șebi și am zis pa, pa.